Ce căcat e asta, bă? Zboară. Uitați-vă și voi, Gladiators, hacker versus hacker, bătălia finală. Zboară. Ton, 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 ton. Ne, dar trebuia să vă arătăm mai târziu cum unul stătea aici în mijloc și dădea așa. Ne, hai că eu mai bag un match, stai așa. Ia, moderator! E de duban. Și celălalt hacker? Cum îl chema, mă? Păi ratatul ăla Kick. A, Stai așa. nu nezi ăla. A, eu fusei pe locul 2. Rect. Însuși. Și fusei cu 2 hacker. Deci fusei cel mai bun. Practic. Deci... Nu am spus să candidat de kickback special. Da, ai făcut. Addictive Penguin. Pinguino. Ok, hai că mai băgăm aici. Dacă pic cu hacker, eu îmi bag piciorul. Ești cu hacker, sunt sigur. Are skin de bac acum. Hack, ăsta, Huckleberry îl cheamă. Da, are hack, ăsta pe loc. Ăsta e hacker de acum, spun. Ha? Aha! Na, ba nu. Scuze. Sorry bro, I'm pro. Aha, nu i-a avut hack. Mindplex, PvP! Upe! Așa. Nu știu sigur dacă a avut. Mă, dar mă enervează că ți apară ăștia fix în mijlocul ecranului. Tu muriși? Da. Da cum? Hacker. Ce? Cine? Sau așa păru. Ăsta Tommy 66 fi? Nu. Star mai bătui înainte. Părea Toggler. Oh. Și ce înseamnă toggler? Să ți-l oprești să-l plănești. Exact, da, exact, da. Oh, ăsta jotenul! Oh my god. Ramona Prower. The fuck? Ăsta cine e? T-Dude. Oh, îl fac. Ăsta are... Ai hack, copilul? N-are, mă, niciun hack ăsta. Stați voi cani că n-are hack. Eu. Și în bătălia fel Robiță for the win. Ro. Stai, ăsta mă bătu. Ăsta are hack. Exact. N-are. Wow. Upem! Hai încă unul, că e repede. Exact. Hai, chef de Minecraft. Du-te în măta. Du-te tu. Ratat mic. N-ai mai mult 10 ani. Bun. Bun. Înjurățel. Direct. Cu cine picai? Picai cu unul roșu. Cred că e T-Dude. Cred că picai cu T-Dude. Ăsta e T-Dude? Nu, eu picai cu Serega. Oh, m-a prins la acolo. Ne, m-a cactusul. Bullshit.